Diana și împreună vom încerca încetul cu încetul să descoperim secretele practicii yoga și să devenim din ce în ce mai stabili pe practica noastră. Astăzi vom aborda unul dintre subiectele cele mai solicitate de voi în feedback-ul pe care l-am primit până acum și pentru că ascult toate mesajele voastre, m-am decis să atac acest subiect, care este poate unul dintre subiectele cele mai importante discutate de noi până acum pe acest canal de YouTube, și anume mobilitate. Auzim adesea termenii de mobilitate și de flexibilitate, însă poate nu tot timpul sunt folosiți în varianta corectă. Flexibilitatea face referință la capacitatea mușchilor de a se întinde, iar mobilitatea se referă la capacitatea articulațiilor de a executa o mișcare. Poate sunt printre voi persoane care au hipermobilitate, cum sunt eu. Și această hipermobilitate se referă la capacitatea unei articulații de a efectua o mișcare nu tocmai cum te aștepți, poate un pic unghiul prea mare. Așa că, prin exerciții de mobilitate, nu facem altceva decât să întărim articulațiile și să ne protejăm împotriva accidentării. Și pentru că am primit foarte multe mesaje de la voi referitoare la anumite tipuri de posturi pe care nu le puteți executa, vă încurajez să aveți un bloc sau o pernuță, poate o carte cam de dimensiunea aceasta, un dicționar de care să vă ajutați astăzi și un strap sau o curea sau o eșarfă sau un fular. Puteți folosi ceva care să fie fix. O să avem nevoie de ele astăzi, așadar să începem practica. O să menținem postura în șezut sau cu un bloc sub oasele bazinului, este perfect în regulă. Din nou, șoldurile noastre pot fi mai închise sau mai deschise. Important este să nu simțim niciun fel de tensiune sau niciun fel de durere. Așadar, oricare postură de început ați alege să adoptați este în regulă, atâta timp cât nu creează disconfort sau mai rău durere. Vom începe prin a sta în șezut. O să inspirăm profund, expirăm și scoatem sunetul. Inspirăm. Încă o dată. Ne ajută pentru limpedirea minții, ne ajută pentru relaxarea minții și calmarea respirației și a bătăilor inimii. O să începem prin a aduce brațele către înainte, aducem palmele către tavan sau cu degetele către tavan. O să prindem degetul mare cu restul degetelor opozabile și o să încercăm să facem această mișcare cât mai dinamică. Această mișcare ne încălzește atât antebrațele cât și umerii. Parcă încercăm să apucăm ceva din față, cât mai activ, cât mai dinamic. Inspirăm sus, expirăm și scuturăm. Inspirăm sus, expirăm și scuturăm. Aducem din nou brațele către înainte, cu palmele orientate către tavan de data aceasta. Inspirăm, aducem palmele pe umeri, expirăm și extindem. Facem această mișcare numai la nivelul articulației cotului. Umerii rămân relaxați, brațele paralele cu solul. Inspirăm către noi și expirăm către exterior. Rămânem cu degetele pe umeri și rotim. Deschidem pieptul, inspirăm sus, expirăm jos. Venim la centru, schimbăm sensul dinspre față către spate și ne încălzim un pic și umerii. Venim la centru
Și o să facem ceea ce eu numesc lotus stretch. Vom aduce brațele în față, coatele apropiate, palmele împreunate pentru început. Deschidem palmele astfel încât degetul mic și degetul mare să se atingă între ele. Extindem brațele către înainte și întrepătrundem degetele. Aducem brațele deasupra capului, în dreptul urechilor, coborâm pe creștetul capului și repetăm. Venim în față, prayer pose, lotus pose. Extindem brațele, le aducem în dreptul capului, coborâm și încă o dată. Lotus. Extindem, ridicăm, coborâm. Încă o dată. Extindem, ridicăm, coborâm. Prayer. Lotus. Extindem, ridicăm, coborâm. Și ultima. Prayer. Lotus. Întrepătrundem și deschidem, ridicăm și coborâm. Ceea ce vreau să vă spun este că aceste mișcări pot fi executate timp de 5, 7, 10 respirații, oricât aveți nevoie. Pentru următorul exercițiu o să avem nevoie de cordon sau de eșarfă, orice aveți la îndemână. O să aducem brațele la nivelul umerilor, paralele cu solul, brațul drept vine deasupra și îndoim cotul astfel încât palma să meargă către coloană. Cotul rămâne orientat către tavan. Brațul stâng, întoarcem palma către spate și coborâm astfel încât cotul stâng rămâne orientat către podea și palmele se vor atinge. Aceasta este, bineînțeles, intenția noastră și o să vă arăt și de la spate. Folosim cordonul. Extindem brațele. Acum, brațul drept se duce sus către tavan. Îndoim cotul și palma coboară către coloană. Brațul stâng, palma orientată către spate, coborâm, îndoim cotul. Palmele mele se vor atinge și dacă și ale voastre se ating, este foarte bine. Însă, dacă nu se ating, putem folosi cordonul să tragem astfel încât palmele să caute apropierea. Vedeți? Inspirăm aici, extindem coloana, creștetul alungit către tavan. Inspirăm și expirăm profund de 3 ori și căutăm din ce în ce mai mult să atingem brațele. Coatele rămân ferme, unul orientat către tavan, altul către podea. Palmele caută apropierea. Aceasta este intenția noastră. Inspirăm și eliberăm. Vom face același lucru și pe partea cealaltă pentru că noi vom echilibra părțile. Inspirăm, alungim coloana. Expirăm. Brațul stâng va merge sus. Îndoim cotul, orientăm palma pe coloană între omoplați sau ceafă, acolo unde ne aflăm astăzi. Brațul drept va fi orientat către podea, cotul către podea. Același lucru, alungim coloana, inspirăm, atenție, nu arcuim coloana, da? Doar o alungim către tavan. Cotul drept orientat către podea, cotul stâng orientat către tavan. Și palmele la fel vor căuta să se atingă, fie că se împreunează natural, fie ne folosim de acest cordon. Inspirăm și expirăm. Lăsăm,
articulațiile să se deschidă. Atenție! Mișcările pe care le facem astfel încât să nu avem presiune foarte mare pe articulații. Treptat, încet, deschideri de piept, deschideri de omoplați, nu forțăm nimic, nu creăm durere. Bineînțeles, la un moment dat, ego-ul nostru va opune rezistență, mintea noastră va opune rezistență. Trebuie să ne dăm seama care este momentul în care se întâmplă acest lucru și momentul în care mintea ne pune piedici. Vom veni din nou la centru, eliberăm încet și vom aduce brațul drept către înainte și îndoim. Brațul stâng va înconjura brațul drept. Fie că palmele noastre se ating spate în spate, fie palma poate înconjura și prinde încheietura, fie palmele noastre se întrepătrund. Acestea sunt denumite Eagle Arms. Inspirăm și expirăm aici. Lăsăm omoplații să se depărteze și să se întindă. 3 respirații. Inspirăm profund. Expirăm profund și eliberăm. Aducem brațele în lateral. Eliberăm. Venim cu brațul stâng în față, îndoim cotul. Palma orientată către tavan, brațul drept înconjoară brațul stâng și fie rămânem aici, fie înconjurăm încheietura, fie palmă în palmă, fie putem prinde degetul mare. Inspirăm, lăsăm omoplații să se deschidă. Inspirăm și expirăm de 3 ori și eliberăm. O să rămânem aici la centru și o să facem side stretches pentru coloana noastră. Brațul drept va veni peste ureche, brațul stâng va coborî cu palma în podea sau pe antebraț, exact acolo unde suntem astăzi. Inspirăm aici, expirăm. Vom sta 3 respirații pe fiecare parte și cu fiecare expirație poate putem coborî un pic mai mult sau intenția noastră este de a coborî un pic mai mult. Privirea este către înainte dacă avem probleme cu zona cervicală sau către tavan. Venim la centru și schimbăm. Fie rămânem pe palmă, brațul de sus este ferm activ, fie încercăm încetul să coborâm din ce în ce mai mult către partea noastră dreaptă. Inspirăm, expirăm. Eliberăm și venim la centru. O să venim cu pieptul către podea și rotim. Și rotim coloana, deschidem, închidem, putem adăuga și rotirea capului. Venim la centru și schimbăm sensul. Inspirăm și expirăm. 3 astfel de mișcări. O să venim în lateral, poziționăm palmele pe podea. Și acum deschidem bine degetele, da? Încheieturile palmelor sunt sub umeri, genunchii noștri sub șold. Extindem coloana, activăm degetele de la picioare. Inspirăm, deschidem pieptul, arcuim coloana, privirea către tavan. Expirăm și aducem bărbia către piept, curvăm coloana. Inspirăm, deschidem pieptul, arcuim. Expirăm, curvăm. Inspirăm, cow stretch. Expirăm, cat stretch. Inspirăm sus. Expirăm jos. Și ultima. Inspirăm și expirăm.
Venim la centru, alungim coloana, activăm tălpile bine. Inspirăm, ridicăm genunchii, ridicăm bazinul și ducem bazinul către tavan. Rămânem un pic cu picioarele, cu genunchii îndoiți. Mergem aici pe loc. Pieptul se duce către podea. Inspirăm, ridicăm tălpile, vârful, rămânem pe vârful. Expirăm și coborăm. Ducem pieptul cât mai mult către podea, palmele sunt active, degetul arătător către înainte. Ne uităm către gleznele noastre, observăm dacă vedem călcâiul și dacă vedem, încercăm să aliniem astfel încât acesta să nu se mai vadă. Inspirăm aici, alungim bine, bine de tot coloana, aducem buricul către coloană. Dacă simțim prea multă tensiune pe zona posterioară a picioarelor, putem rămâne un pic cu genunchii îndoiți. Intenția noastră va fi ca genunchii noștri să se îndrepte. Inspirăm și cu brațul drept vom încerca să atingem exteriorul gambei stângi. Privirea merge peste umăr, către înainte sau către tavan. Inspirăm, expirăm aici. Inspirăm și expirăm. Revenim la centru și vom face același lucru și cu palma stângă. Inspirăm și vom căuta exteriorul gambei. Extindem bine brațul drept. Inspirăm și expirăm. Venim la centru. Mai stăm aici o respirație. De data aceasta vom ridica încet talpa dreaptă de pe podea, călcâiul orientat către tavan, șoldurile orientate către salteluță, nu deschise, către salteluță, drept. Three-legged dog. Expirăm, aducem talpa pe podea. Inspirăm, ridicăm călcâiul stâng. Ridicăm talpa de pe podea. Călcâiul orientat către tavan. Expirăm și coborăm. Inspirăm, privim către înainte și facem pași mici. Putem îndoi genunchiul. Expirăm și rămânem coborâți aici. Creștetul capului către sol. Inspirăm și ne ridicăm încetul cu încetul, vertebră cu vertebră. Acum, o să avem nevoie de strap, de cordon. O să-l lăsăm jos către talpa dreaptă. Inspirăm și ridicăm talpa dreaptă către înainte. Putem strânge din ce în ce mai mult. Vedeți? Coatele mele sunt îndoite. Și putem încetul cu încetul să ridicăm talpa către noi. Putem de asemenea să strângem cordonul. Nu uităm să menținem zona de cor activă, abdomenul, buricul retras către coloană, spatele lung și drept. Putem îndoi un pic genunchiul de jos dacă simțim durere sau poate cel de sus. Este corect și aici, însă obiectivul nostru va fi să extindem piciorul. Inspirăm și deschidem un pic în lateral. Expirăm și coborâm. Vom încerca acum fără strap. Inspirăm. Putem să ne folosim de palme în talie. Expirăm și începem încet să ridicăm talpa activă, fermă către înainte. Putem îndoi genunchiul și prinde în yogi grip cu degetul arătător și cel mijlociu și cel mare, degetul mare de la picior. Inspirăm, deschidem pieptul aici. Expirăm și extindem. Eliberăm. Și vom încerca același lucru și pe partea stângă
Ne folosim din nou de strap. Inspirăm, deschidem pieptul, activăm zona de cor, alungim coloana și începem să ridicăm piciorul stâng. Poate una din articulații ale șoldului este mai puțin mobilă decât cealaltă. Descoperiți diferențele. Inspirăm, deschidem un pic în lateral, venim la centru și eliberăm. O să încercăm să facem același lucru fără strap. Venim la centru, alungim coloana, zona de cor activă. Inspirăm, ridicăm mai întâi piciorul, menținem echilibru. Îndoim genunchiul, prindem în yogi grip degetul mare de la picior și extindem. Menținem pieptul deschis, coloana alungită, zona de cor activă. Expirăm și eliberăm. O să venim în fața salteluței și o să pășim în spate, nu foarte mult, cu talpa piciorului din spate orientată astfel încât ele să fie perpendiculare. Deschidem șoldul și acum vom folosi blocul. Îl aducem în fața tălpii. Da? Poate să fie alungit sau poate să fie culcat. Vom vedea imediat. Deschidem șoldul în lateral, brațele le aducem paralele cu solul, inspirăm și alunecăm către înainte, blocăm șoldul, expirăm și coborâm. Palma de sus, orientată către tavan, pieptul deschis. Aici ne vom sprijini pe bloc, pe carte sau pe o sticluță, orice avem la îndemână. Expirăm. Poate mai coborâm un nivel. Poate nu avem nevoie de bloc. Putem menține postura aici deschis. Poate putem atinge solul. Observăm care este nivelul nostru astăzi. Inspirăm și ne ridicăm. Luăm blocul și schimbăm partea. Schimbăm orientarea tălpilor. Bineînțeles, puteți face pasul mai mare, însă pentru început recomand un pas mai micuț. Inspirăm, lăsăm blocul jos, orientăm șoldurile pe partea lungă a salteluței, aducem brațele paralele cu solul, expirăm și coborăm. Căutăm blocul, deschidem pieptul, palma orientată către tavan. Poate putem schimba orientarea blocului. Poate ne lipsim de el. Deschidem pieptul în continuare. Oricare ar fi nivelul vostru, rămâneți acolo, practicați o perioadă și experimentați apoi. Poate puteți atinge puteaua. Inspirăm și ne ridicăm. Acum o să pășim către înainte și venim din nou în fața salteluței. O să inspirăm, aducem brațele deasupra capului în Extended Mountain. Inspirăm, ne ridicăm pe vârfuri. Expirăm și coborâm. Inspirăm, ne ridicăm pe vârfuri. Expirăm și coborâm. De aici o să menținem greutatea pe piciorul drept. Piciorul stâng se extinde în spate. Expirăm și coborâm pieptul. Inspirăm, venim Extended Mountain. Inspirăm și încercăm să menținem echilibrul în Warrior 3. Practic, vom fi ca într-o cumpănă. Inspirăm sus, expirăm, coborăm în Warrior 3, venim la centru și schimbăm partea. Inspirăm, ne ridicăm un pic pe vârfuri de 3 ori. Menținem zona de cor activă. Inspirăm, expirăm.
Nu vom coborî deocamdată foarte mult. Postura completă este atunci când putem menține pieptul paralel cu solul. Însă noi putem coborî doar puțin și venim la centru. Expirăm. Inspirăm sus. Expirăm forward fold. Putem rămâne aici preț de 2-3 respirații cât ne recăpătăm suflul și vom folosi din nou strap-ul. De data aceasta, pentru o postură ce necesită un pic mai multă concentrare, inspirăm, expirăm și vom folosi strap-ul pentru un dancer pose. Să vedem cum suntem. Încercăm să găsim un punct de focus în față. Extindem coloana. Inspirăm și aducem talpa dreaptă cât mai aproape de zona fesieră. Vom prinde talpa dreaptă cu strap-ul. Inspirăm, deschidem pieptul și talpa dreaptă se duce către înapoi. Deschidem pieptul și ca un warrior încercăm să găsim echilibrul. Expirăm și coborâm. Ne menținem aici echilibrul, poate putem merge către gleznă cu strap-ul. Inspirăm. Expirăm. Venim la centru. Eliberăm. Poate putem face acest lucru fără strap. Inspirăm. Prindem talpa cu palmele. Expirăm și deschidem. Eliberăm. Venim din nou la centru și schimbăm partea. Vom face același lucru și cu piciorul stâng. Inspirăm. Venim la centru. Prindem talpa. O aducem către zona fesieră. Prindem cu strap-ul. Deschidem pieptul și extindem. Expirăm. Venim la centru. Și vom mai face încă o dată. Deschidem pieptul. Menținem punctul de focus. Venim la centru. Și eliberăm. Și încercăm să vedem dacă putem face și pe partea aceasta fără legătură. Inspirăm, lăsăm greutatea pe piciorul drept, aducem talpa către zona fesieră, prindem palmele, deschidem pieptul, expirăm, eliberăm. Această postură este o variație. Dancer pose, postura finală, presupune foarte mult echilibru, prinderea tălpii cu o singură palmă, dar pentru o practică mai aprofundată, vă invit să urmăriți filmulețele pe care le voi înregistra și le voi posta în continuare. Inspirăm la centru, aducem brațele deasupra capului, expirăm și venim în forward fold, pășim înapoi, în planșă, expirăm, îndoim genunchii, coborâm șezutul pe bazin și rămânem aici, preț de câteva respirații. Putem pune blocul sub șezut, fie menținem postura aceasta, fie venim cu tălpile întrepătrunse. Relaxăm palmele pe genunchi, inspirăm și expirăm și eliberăm tensiunile din corp și analizăm corpul. Observăm cum se simte după practica aceasta. Observăm cum ne simțim noi. Alungim coloana. Venim în prayer pose și aducem mulțumire nouă corpului nostru și minții. Namaste, dragilor! Până data viitoare!
vă aștept cu un like și un subscribe pe canalul meu și, bineînțeles, cu părerile voastre despre practică. Nu ezitați să-mi scrieți, atât aici în secțiunea de comentarii, cât și pe Instagram. Eu sunt Viviana și până data viitoare, namaste și spor la practică!